Salutare, am bun și bine m-am găsit la un nou episod. În episodul de astăzi o să vă arăt cum puteți să descărcați noul update de pe Car Parking. Noul update va trebui să fie lansat pe 3 aprilie, dar acum puteți să vi-l faceți. Trebuie să intrați pe Google, căutați APK Pure, dați pe primul link. O să dați pe aici unde scrie Using APK Pure App și dați pe primul, pe acesta cu verde, nu beta, celălalt, download. După ce îl instalați, eu l-am deja instalat, așa. Intrați pe APK Pure, intrați pe barra de search, căutați Car Parking. Hai că am și scris corect dacă e. Și că intrați, luați asta. După ce îl descărcați, intrați, voi o să aveți versiunea cea veche dacă îl instalați doar de pe APK Pure. După ce l-ați instalat, intrați pe Magazine Play, căutați Car Parking și o să vă arate actualizare. Mie aici mi arată ce este nou. Ultima actualizare 17 martie 2020 și mi arată ce este nou. Dacă și vă arată așa, dați actualizare. Și dacă nu vă arată nu vă arată că ultima actualizare este pe 17 martie, ștergeți Car Parking pe care l-ați descărcat, intrați iară pe APK Pure și îl descărcați, că așa mi s-a întâmplat și mie. Dați actualizare și aia e, gata. Dar trebuie să dați neapărat actualizare pe Magazine Play, pentru că, dacă intrați doar de pe APK Pure, nu este nici asta nouă, asta care este acum normală, este aia lantă cu care atunci când s-a adăugat F90. Nu aveți nici X6, nici ăla nou, Merțul. Hai că nici nu e băguită deloc. Așa. Bun, deci ăsta este update-ul. Stați așa să vă arăt. Intrați la New Car și sunt 87 de mașini. La 63, dacă nu mă înșel, e... Da, ăsta este noul. Și acum stai să caut ăla, că da, de ce nu? Stai, Sebi, și caută. Parcă, da, sunt două mașini. Da. Frumos. Ia ca, e 5 lei. Wow, doar acum observ. Băi, ești nebun? Și s-a adăugat și, bine, cred că, dacă nu mă înșel, doar pe 3 aprilie o să se adauge chestia cu anotimpurile, dacă nu mă înșel. Unde-i mă... Aoleu, acum stai, Sebi, și caută F90, că da, de ce nu? Unde-i mă, trăznilor? Am stat foarte puțin. Hai că iau ăsta până ajung eu la F90 mai. Hai că da. Așa, ID-ul meu dacă vreți să jucați cu mine. Uite, deci nu e mai nimic nou pe Car Parking, deci doar mașinile și da, dar eu mi-am descărcat că pare interesant. Și am noile mașini. Intră, mă, te rog eu, te rog, așa. Și văd că aici, dacă intrați aici, nu, unde era? Aici. Dacă intrați aici, o să vă arate aici în stânga sus Sebi și ID-ul, deci este super tare, adică dacă intrați să faceți o mapă și vă cere cineva, nu mai trebuie să ieșiți, că aveți ID-ul foarte acolo sus. Acolo și mai chiar. Cam atât a fost cu acest clip, sper că v-am ajutat, nu uitați să apăsați butonul de like, să dați un follow la contul meu de Insta, Sebi Sebastian, 8 pară, așa. Sebi Sebastian, Sebi bară jos, Sebastian bară jos, 849.
Da, deci ne auzim data viitoare. Pa, pa!